V-am regăsit. La cerința voastră o să fac acest video, mi-ați cerut să vă arăt ce creioane de ochi folosesc și ce mascara folosesc eu. Așa că am hotărât să fac un video și să vi le arăt. În primul rând vreau să încep cu ceva foarte funny pentru că suntem pe vară cu această steluță. Este foarte dragă, din gama Marc. S-a lansat anul trecut și mie mi este foarte, foarte dragă și se menține foarte bine. Un alt produs care mie îmi place este acest creion de ochi. O să încerc să le și întind aici lângă steluțe. Aceasta este nuanța Smoky Blue. Da? Așa, este retractabil. O altă nuanță tot pe albastru este Aqua Spark. Aceasta este mai deschis. Spre bleu. Altă nuanță e ceva pe gri, Saturn Grey. Nu știu cât de bine se vede la voi. Vă spuneam și în video cu rujurile și cu creioanele de buze că am participat pe Facebook la un concurs și am câștigat o trusă mai amplă, dar o parte din produse le-am făcut și eu la rândul meu cadou mai departe. Am și acest tuș de la Focaliure, care este tip stilou. Da? Pe negru. Și bineînțeles că am și unul de la Avon, un tuș, care este tot stilou. Cel de jos este cel de la Avon. Ok. Mai am aici un creion 2 în 1. Într-o parte este nuanță de negru și într-o parte este nuanța pentru colțul ochiului, pentru iluminare. Nu știu ce o să vedeți voi aici, dar este și nuanța albă, se vede puțin sidef acolo. Un alt creion ce am este de la gama Kiotis, tot o nuanță de negru, care într-o parte are creion și într-o parte are burețelul pentru a putea întinde, corecta ce vrem noi, cum vrem să facem acest creion. Și este creionul de la Kiotis. Mai am un alt creion de ochi maro de la gama Color Trend. Și mai am aici, acesta este pentru sprâncene, este de la Lux, creionul acesta care se scoate o cantitate mică și aici are niște perișori care vin din aproape în aproape pe geană și completez și conturez sprânceana. Da? El trebuie lăsat să se usuce foarte, foarte bine apoi pentru a umple bine golurile pe care le avem în sprânceană. Cam astea au fost cu creioanele și cu ce mai folosesc eu. Ce am aici, acesta mai mult, sinceră să fiu, l-am folosit, dar acum îl păstrez mai mult pentru pensulă, pentru a-l arăta celor din jur și este nuanța
este pe pe negru, este black, ca să pot arăta peria cum e. E altceva când se vede pe viu peria. Un alt produs care eu îl folosesc pe perioada verii este acesta, pe nuanță de mov. Nu știu cum să vă arăt. Sper să se vadă. Da, este nuanță de mov. Ok. Mie îmi place foarte mult vara să fiu mai colorată, după cum observați și unghiile sunt la fel de colorate. Tot pe vară îl folosesc și pe acesta, pe nuanță de turcoaz, este foarte fain pe gene. Ce mai am, care s-a și lansat la finalul anului trecut, dacă nu mă înșel, este această mascara Euphoric pentru volum și lungime, care și aceasta are perie de păr. Nu pot spune că pe ăsta l-am folosit foarte mult, nu știu dacă m-am dat de câteva ori cu el. Number one, ca să zic așa, între preferatele mele este acesta. Deci este demențial, sunt pur și simplu îndrăgostită de această mascara. Așa are peria. Și mie personal îmi este suficientă o aplicare pe gene și am fost întrebată de nenumărate ori dacă mi-am pus gene false. Astăzi sunt, și cred că s-a văzut și în video pe care l-am postat astăzi, sunt dată cu acesta din gama Distillery. Vă spuneam că este o gamă vegană și are peria de păr. Este o super gamă și ocupă și puțin spațiu în geantă. Și ultima noutate care a apărut la Avon și am folosit-o cred că doar o singură dată, urmează de acum să o testez, mai ales că urmează să-l primesc și de la campania Buz, pentru că sunt și acolo înscrisă și calificată și în momentul în care vor începe să se reia comenzile pe platformă, sper că voi primi și comenzile și în una din comenzi voi avea și o astfel de mascara din gama Power Stay. Este la fel cu perie de păr și vedeți că are puțin peria curbată. Rezistă până la 24 de ore, este pentru volum și vă recomand pentru această mascara și pentru rujul din gama Power Stay să vă achiziționați un demachiant pentru produsele care sunt rezistente la transfer, tocmai pentru a nu vă rupe genele și pentru a nu vă irita buzele, să nu le nebunim foarte, foarte mult. Iar în video cu rujurile v-am arătat la început cum îmi țin eu produsele și cam așa arată suportul meu cu produsele mele preferate pe care le folosesc și îmi ocupă și puțin spațiu la baie pe etagera oglinzii. Un astfel de suport avem și noi pe catalogul nostru și putem să ne organizăm foarte, foarte frumos și într-un spațiu mic să punem multe produse pe care noi să le avem la îndemână pentru a ne realiza machiajul de zi cu zi. Dacă ți-a plăcut și ție, dă-mi un like și un share acestui video. Poate în lista ta de prieteni sunt interesați de informația pe care eu o transmit aici și aștept de la tine idei
cu ce anume ai vrea să mai prezint eu și ce ați mai vrea să mai vedeți pe canalul meu. Ai grijă de tine și poartă-ți mereu zâmbetul pe buzele tale, indiferent de momentul zilei, indiferent de cei care ne supără sau nu, noi să le răspundem cu un zâmbet. Zi faină tuturor!